Dragi oameni, a apărut în mediul online o scrisoare deschisă, sau cel puțin așa se pretinde, cu titlul Alături de Iacob Coman Nou. Inițiativa aceasta, din cele pe care le-am văzut eu, aparține domnului Florin Lăiu. Și în momentul în care eu am scos această hârtie, mai era contrasemnată de Gili Antea, București, Gheorghe Buburuzan din Romani, din Roman, Benoni Catană din Roman, Beniamin Codescu din Câmpina, Teofil Dorhoi din Onești, Horea Enache din București, Florin Lăiu de la Cernica, Emil Mocanu din București, Oswald Prisăcaru din Brașov, Cristian Andrei Stan din București și Marlen Trâncă din Viena. Am citit foarte atent această scrisoare și mai întâi am dorit să o ignor, deoarece niciodată nu am găsit de bun augur să mă cobor la nivelul domnului Florin Lăiu, care scrie de ani de zile în mediul online despre mine. Însă de această dată, din respect pentru alți oameni care merită să fie apreciați în ceea ce fac, am socotit să dau un răspuns oficial la această scrisoare. Mai întâi, scrisoarea începe cu Dragă frate Coman, aș dori să vă spun, dragi semnatari ai acestei scrisori, că modul în care tratați existența mea și a altor oameni nu vă permite să folosiți sintagma frate și cu atât mai puțin dragă. Din acest mod de a începe această scrisoare rezultă din nou zona în care vă afișați, caracterul pe care îl aveți și forma mizerabilă prin care urmăriți discreditarea oamenilor. Prima partea scrisorii debutează cu faptul că eu, Iacob Coman, am început să fac public conflictul pe care eu îl am cu Biserica Adventistă de ziua șaptea. Aș dori să vă fac cunoscut că între mine și Biserica Adventistă de ziua șaptea nu există niciun conflict. E foarte important acest lucru. Pentru mine, Biserica Adventistă de ziua șaptea este biserica pe care am ales să o slujesc, este biserica pe care o respect, este biserica pentru care lucrez de ani de zile și voi lucra și este Biserica lui Hristos. Faptul că câțiva oameni în acest ceas istoric au decis să mă sancționeze pentru unele, așa zise, greșeli ale vieții mele, ține de acești oameni și faptul că eu am dat în mediul online motivele pe care acești oameni le au sau nu le au ca eu să fiu disciplinat, nu arată un conflict între mine și biserică, ci cel mult expunerea în mediul online a unei nepotriviri de idei sau de gândire cu privire la o sancțiune. Rezultă deci că această scrisoare debutează amplificând o minciună. Între mine și Biserica Adventistă nu există nicio situație de conflict. Al doilea lucru pe care îl aduceți în discuție
este descrierea imaginii unor oameni care scriu pe internet în favoarea mea. Oameni cu care, din punct de vedere organizatoric sau din punct de vedere al felului în care ei au ales să facă acest lucru, n-au nicio legătură cu mine. Ei pur și simplu au explodat. Din ce motive? Va judeca Dumnezeu. Dragi semnatari ai acestei scrisori, în scrisoarea voastră, spuneți că acești oameni îi condamnați și socotiți suporterii mei. Aș vrea să vă spun că nu sunt pe terenul de fotbal. 1. 2. Aș vrea să vă spun că nu sunt suporterii mei. Aș vrea să vă spun că oamenii aceștia, mii, în jur de 5.000 notați, dar fiecare are familie, deci dacă stăm să ne gândim, oamenii aceștia sunt peste 10.000 de oameni. Aș vrea să vă spun că oamenii aceștia nu sunt suporterii mei, ci oamenii aceștia sunt membri ai Bisericii Adventiste de ziua șaptea. Sunt oameni care cu fața aplecată și cu inima slujindă oferă Bisericii lui Hristos pâinea și frumusețea ei. Așadar, stimați semnatarii acestei scrisori, prin ceea ce scrieți aici, batjocoriți cel puțin 10.000 de adventiști, îi umiliți, îi descalificați, pe care de consecință voi sunteți cei care batjocoriți Biserica lui Hristos și puneți lucrul acesta în contul meu. Lucrurile nu se opresc aici. Vorbiți despre ei că se exprimă cu ostilitate, cu dispreț, cu suspiciuni răutăcioase la adresa reprezentanților legitime ai bisericii. Dragi semnatari acestei scrisori și în mod special, stimate domnule Florin Lăiu, aș dori să spun că acești oameni, în așa zisa vulgaritatea lor, în așa zisa necioplirea lor, cum insinuați voi, acești oameni sunt copii mici pe lângă voi, pe lângă ceea ce faci tu, de fapt. Limbajul tău, domnule Florin Lăiu, în mediul online, despre un păstor al Bisericii Adventiste de ziua șaptea, și nu mă duc mai departe, este următorul. Manipulator psihologic. Predica lui este catastrofală. Citez lucrurile acestea. Enormități teatrale. Aș vrea să te întreb, domnule Florin Lăiu, când Ieremia lua plugul acela și îl trăgea printre oameni și fugea, acela era teatru sau era durere? Aceea era o enormitate teatrală sau era gestul de frângere al inimii cuiva pentru Dumnezeu? Continui. Declarațiile dumitale, Florin Lăiu, sunt ori și-a pierdut mințile, ori și-a pierdut sufletul. În alte cuvinte, face un păstor al Bisericii Adventiste de ziua șaptea, ca nebunit, ceea ce poate să fie și normal. Dar cine ești? Dar cine sunteți dumneavoastră ca să faceți această apreciere? Și unde a fost Biserica Adventistă în momentul în care un păstor de-al ei este numit punctual, nu generalități care să îndemne la pocăință, ci sunt jigniri publice pe care le faci la adresa unui păstor al Bisericii Adventiste și a pierdut mințile sau sufletul. A făcut un spectacol de striptese. Dragi semnatari acestei scrisori, cuvintele și înjurile domnului Florin Lăiu pot continua. Domnia sa este un adolescent întârziat rămas pe rețelele de socializare și ziua și noaptea, care nu face altceva decât să jignească, să umilească, să zdrobească orice găsește domnia sa pe internet. Și are lipsa de bun simț și de onestitate să vorbească aici despre acești oameni, că sunt suporterii mei. Nu, dragii mei, dacă o iau pe procent, sunt peste 10% din toată Biserica Adventistă, de oameni de bună credință. Și dacă mă duc pe legile presei, dacă 10% vorbesc
înseamnă că sunt mult mai mulți în realitate care gândesc la fel și tac. Iar dumneavoastră, domnule Florin Lăiu, să vă permite să spuneți aceste cuvinte despre Biserica Adventistă și să nu vă tragă nimeni la răspundere, nu-i prea mult. Oamenii aceștia mai au mult de coborât în limbajul lor de pe internet până să ajungă la limbajul dumneavoastră, domnule Florin Lăiu. Al treilea lucru pe care îl aduceți în discuție, faceți o fereastră pe legile acestea împrumutate din noua educație și din noua formă de a discredita pe cineva și începeți să faceți un pomelnic, că nu doriți să minimalizați valoarea mea, că sunt talentat, că scriu poezie, carte plastică. Domnule Florin Lăiu, aș vrea să spun ceva. La nivelul la care sunteți dumneavoastră, a mă complimenta pe mine înseamnă să mă jigniți. N-aveți nici pregătirea profesională, nici poziția socială, n-aveți nimic care să vă acrediteze să faceți vreun compliment la adresa persoanei mele. Mi-e rușine să citesc așa ceva din partea dumneavoastră. Lucrurile continuă și continuă destul de ciudat așezate. Apare ideea că pe vremea când eram cadru didactic la Cernica, jigneam studenții de la fără frecvență, prin fel și fel de expresii, că fiind chemat la Iași la studenți, am umilit oamenii și așa mai departe. Așa știi dumneata, domnule Florin Lăiu. Nu știu cu câți ai vorbit dintre ei. Eu știu altfel. Că și astăzi acei foști studenți, mulți de la FF, și astăzi acei foști studenți de la Iași, de la Timișoara, de la Brașov, de la București, dacă ar fi să se facă un seminar și să nu le se bage pumnul în gură, invitat special ei și l-ar dori pe Iacob Coman. Dacă lucrurile sunt așa, pe ce criterii dumneata îmi spui că eu i-am jignit? Și dacă pedagogia mea a falimentat în dreptul unora dintre ei, să-mi fie cu iertare. Toți oamenii greșesc. Însă pe fond, atât acei foști studenți de la Cernica mă iubesc și m-au iubit mult. Și lucrurile acestea se văd din reacțiile lor, nu din reacțiile dumneavoastră, domnule Florin Lăiu. În al patrulea rând, readuceți în atenția mea predica de la Chicago, gura mincinoșilor și urechile surzilor. Aș vrea să vă spun, dragi semnatari acestei scrisori, că eu nu mi-am permis să fac pe nimeni mincinos. Este o interpretare subliminală a cuvântului meu. Eu am încercat să arăt din Sfânta Scriptură că preoțimea în vederea lui Dumnezeu în cele mai multe situații este nepotrivită cu ceea ce vrea Dumnezeu. Și destinatarii cuvântului lui Dumnezeu, care suntem noi oamenii, suntem de cele mai multe ori nedoritori să auzim ce zice Dumnezeu. Și am provocat prin acest limbaj aparent mai dur, am provocat atât ființa mea cât și a colegilor mei și am provocat mediul creștin românesc la pocăință. Aceasta am făcut eu prin predică. Aș putea să dau multe detalii, dar din respect pentru biserica mea adventistă de ziua șaptea și din respect pentru colegii mei, nu o fac. Iar în momentul în care la presiunile celor de pe marginea șanțului, președintele conferinței a hotărât să aibă o discuție cu mine pe margine la această predică, domnia sa, căreia i-a sărut mâna, care n-are niciun grad de rudenie cu mine, care niciodată nu mi-a făcut vreun favor și niciodată n-a fost pila mea, că eu n-am avut pile niciodată, în public, în conferință, a spus următoarele cuvinte în final. Dragi colegi, am ascultat și eu predica de la început la sfârșit și ar merita să o ascultați și voi de la început la sfârșit, nu doar de la minutul X la minutul Y. Și ar merita ca ascultând această predică să ne punem întrebări. Sau dacă mai vreți un detaliu despre această predică, aș vrea să vă spun că după ea am fost sunat de un episcop
al Bisericii Ortodoxe, care mi-a spus că la întâlnirea lor preoțească a fost pusă această predică a lui Iacob Coman, pentru ca ei să se cerceteze, să vadă ce preoți sunt în fața poporului. Acestea au fost efectele predicii lui Hristos, nu aceste insinuări josnice pe care le faceți dumneavoastră, domnule Florin Lăiu. În al cincilea rând, aduceți în discuție seminarele pe care eu le țin oamenilor, seminarele pe care le țin fiind chemat și dorit între oameni, cu privire la relația dintre soț și soție. L-aș jigni pe domnul Nicolae Ceaușescu dacă mi-aș permite să spun că el s-a coborât la nivelul vostru. Să vă coborâți în patul omului, să-i spuneți că n-are voie să facă X și Y. Mi-e rușine. Sesizez din asta că sunteți niște complexați, niște oameni inhibați, niște oameni nefericiți. Singura voastră fericire este să căutați o victimă pe care să vă ridicați numele, un nume prost și un nume murdar. În consecință, stimate domnule Florin Lăiu, mi-e rușine să aud că un om de vârsta dumitale te bagi în patul oamenilor. În al șaselea rând, îmi aduceți în atenție că am făcut observații cu privire la compilațiile Elenei White. Aș vrea să vă spun, stimați semnatari ai acestei scrisori, că întâmplarea face, chiar mă pricep la lucrul acesta. Și nu am făcut observații niciodată la vreo carte sau la vreun înscris pe care Ellen White l-a făcut și l-a semnat. Am făcut observație la cărțile care apar după 100 și ceva de ani de la moartea ei, cărți semnate de numele ei. Aș vrea să vă spun că îmi aduce în mod neonest ca argument testamentul acestui proroc. Este o lipsă crasă de cunoaștere. Este o lipsă crasă de intelectualitate, este o lipsă crasă de credere în Dumnezeu. Aș vrea să o știți că niciun proroc nu poate să lase un testament ce să se facă cu cuvântul care nu e al lui, chiar al lui Dumnezeu. Deci dacă prorocul Ellen White a lăsat un înscris care este al lui Dumnezeu, nici măcar prorocul Ellen White nu poate să lase testament asupra acestui cuvânt. Iar compilațiile care apar în fiecare zi pe diferite subiecte, absolut sunt greșite, atât din punct de vedere a legilor copyright-ului, cât și din punct de vedere a onestității față de cuvântul lui Dumnezeu. Și acest tip de cărți n-ar trebui să mai apară în biserica noastră. Că mă omorâți pe mine, nu-i nicio problemă, dar se va trezi un om care să aducă lucrurile acestea în fața justiției și atunci să ne ținem bine despre ceea ce se va întâmpla. Urmează un alt punct sensibil. Cum vă permiteți, dragi semnătari acestei scrisori, să aduceți în mediul online problemele mele de familie, ale mele și ale fratelui meu, Nelu? Asta e... Oricine vede pe acest frate al meu vorbind, văzându-i fizionomia, știind că umblă cu mii de scrisori care le pune în stânga, în dreapta, în cutii poștale și la oameni, oricine își trage o concluzie despre problema sănătății acestui om, a ajuns în situația aceasta atât de nepotrivită. Nu există un om sănătos la cap care, văzând lucrurile acestea, să nu vadă că omul acesta are probleme de altă natură. Și dacă vedeți că omul acesta are alte probleme de altă natură, să folosiți nativitatea unui om oarecum bolnav ca să mânjiți numele unui păstor adventist. Stimați semnătare aceste scrisori, nu pot să cred că acest domn, Florin Lăiu, v-a adus în zona acestei nemernicii. Nu pot să cred că acest domn, Florin Lăiu, v-a adus în zona acestei imposibilități de a exista și încă să vă facă să vă simțiți că ați făcut ceva, da, dragii mei, ați făcut ceva ce nu mă pot coborâ la acest nivel ca să spun ce ați făcut. Lucrurile continuă cu un discurs de mare ținută teologică
vis-a-vis de unele predici de ale mele care au fost din Scriptură legate de Israel. Stimate domnule Florin Lăiu, nu am nimic nici cu ebraica dumitale și nici cu greaca dumitale și cu nimic. Dar ceea ce scrii în actul acesta sunt absolut cuvinte scoase din context la care faci mărturisiri că ai ține și sunt scoase din context cu răutate și cu necunoștință sau sunt scoase din context pentru lipsa de carte pe care o ai. Aș vrea să știți că trimiterile mele, care au fost și câte au fost la poporul iudeu, nu sunt altele decât cele din Biblie, 1. Nu sunt altele decât cele din prorocul Ellen White. În cartea Istoria Faptelor Apostolilor există un capitol întreg numit Mântuirea Iudeilor. Dacă n-ați citit acest capitol, citiți-l și o să vedeți că toate declarațiile mele publice se bazează pe ceea ce este scris de către prorocul Ellen White. În niciun caz în antiteză cu Biserica Adventistă de ziua șaptea. În cel mai rău caz, complementar. Iar dacă prorocul Ellen White spune așa, aș vrea să vă abțineți. Iar dacă citiți acest capitol ca să-l răstălmăciți cum spune Sfântul Apostol Petru, puteți să o faceți, că oricum nimeni nu vă poate opri. Și acum, dragii mei, semnătarea acestei scrisori pe care o am eu, aș vrea în încheiere să pun doar o întrebare, două, domnului Florin Lăiu și poate încă unuia. Pe unii nu vă cunosc, cel puțin după nume. Pe alții vă mai cunosc, dar socotesc că nu mă opresc în dreptul numelui vostru. Domnule Florin Lăiu, am o rugăminte. Locuiești în Cernica. Când vei auzi cuvintele mele acestea, du-te repede în secretariat la Universitatea Adventus. Și acolo undeva, printre hârțoage sau după un calorifer, vei găsi un registru matricol cu coperți gri, colțurile îmbrăcate cu pânză, cum era mai de mult. Și luați acel registru matricol și luați-l foaie cu foaie și o să vedeți înscriși studenții de la A la Z. Când ajungeți în preajma literei L sau F, depinde cum au fost scrise acolo, veți observa că numele dumneavoastră lipsește din registru. Dar nu vă opriți, perseverați mai departe. Și să observați că după litera Z apar la capătul registrului matricol trei nume. Unul din cele trei este al dumneavoastră, domnule Florin Lăiu. Și uitați-vă acolo în toate rubricile de examene și de note și o să observați că în dreptul numelui dumneavoastră, domnule Florin Lăiu, nu este nicio notă în niciun an de studiu. Și s-ar putea să vă ducă mintea că se poate distruge acest registru. Nu se poate distruge, domnule Florin Lăiu. Pentru că refacerea lui în registrul nou nu mai poate fi acreditată de secretara din timpul dumneavoastră, pentru că ea era moartă și semna de altcineva, domnule Florin Lăiu. Și acum vă întreb, domnule Florin Lăiu, ce vă acreditează pe dumneavoastră să vorbiți de cinste în raport cu mine? Existența vieții noastre ca hoț și mincinos? Ce vă acreditează să faceți analiza unei predici de ale mele? Incompetența noastră intelectuală și profesională? Ce vă acreditează pe dumneavoastră să vorbiți în mediul online despre mine? Impotența de a gândi și de a ști ceva despre teologie? Scuzați-mă, domnule Florin Lăiu. Am vrut să muriți liniștit și n-am dat niciodată nicio replică la mizerile de pe internet care le scrieți despre un păstor al Bisericii Adventiste de ziua șaptea. Dar ați insistat. Și aș vrea să vă spun, domnule Florin Lăiu, că pot să spun încă multe și le voi spune, încât vă va fi rușine să umblați pe stradă. Pe cale de consecință, domnule Florin Lăiu, mergeți în același secretariat și căutați un dosar în care sunteți făcut șef de lucrări. Mâna mea a semnat acel dosar, domnule Florin Lăiu. Și aduceți-vă aminte de statutul pe care l-aveați atunci și uitați-vă în lege să vedeți cum ați ajuns șef de lucrări. Înțeleg așadar, domnule Florin Lăiu,
că mi-e rușine să fiu contemporan cu dumneavoastră. Mai văd aici un nume și cu asta mă opresc. Domnule Benoni Catan, semnezi acest act? Ce te acreditează să semnezi acest act? Faptul că ai pângărit, ai desacralizat creația poetică a morților și a viilor și cu toate acestea ți se permite să umbli liber pe drum? Strigă din pământ sângele lui Benone Burtescu. Strigă din pământ frați, înaintași pionieri, care au făcut niște versuri duse la extaz din punct de vedere poetic și pe care toate le-ai pângărit după bunul tău plac. Și repet, umbli liber pe drum. Pentru că noi am învățat să tăcem și am învățat să stăm cu capul în pământ. Domnule Benoni Catan, s-ar putea ca unul dintre noi să-și ridice capul în sus și atunci vei plăti. Atunci îți va tremura mâna, nu ca să semnezi o mizerie de hârtie ca aceasta, ci îți va tremura mâna ca să semnezi propria ta condamnare la lipsă de libertate. Această dimensiune de imoralitate, această dimensiune de desacralizare a zestrei poetice adventiste, te califică să semnezi această hârtie. Când dumitale ar trebui să-ți fie rușine să ieși printre oameni. Această imoralitate de care îi da dovadă în cealaltă carte, în care toată zestrea poetică neoprotestantă din România ai pângărit-o după bunul tău plac. Cei mai puternici și minunați poeți ai neoprotestantismului și a mișcării astea a Domnului, i-ai luat și ai modificat după bunul tău plac ca să faci versurile care ai vrut tu și să pui numele lor. Această imoralitate scriitoricească, această imoralitate componistică, această călcare de lege a dreptului de poet, această călcare de lege a oamenilor care s-au înscris în panteonul creației naționale și universale, această imoralitate te califică să semnezi această hârtie împotriva mea. Domnule Benoni Catan, mi-ar fi rușine să ies printre oameni. Mi-ar fi rușine să spun că mă cheam așa. M-aș băga în pământ să fiu în locul dumitale. Nu să ies și să pângăresc și să batjocoresc un slujitor al lui Hristos. Repet aceleași cuvinte. Mi-e rușine că sunt contemporan cu dumneavoastră. Dragi oameni, fie adventiști, fie de altă credință care sunteți, vă veți aduna mușuroi în jurul domnului Florin Lăiu ca să arătați că vă chem la un moment de luciditate. N-aveți ce să arătați. Un om de josnicia domnului Florin Lăiu nu merită să-i se rostească numele, cu atât mai puțin să se spună că este adventist. Acesta este răspunsul meu la scrisoarea deschisă a așa zișilor intelectuali laici. Dumnezeu va judeca.